tutorial la skin-ul meu, deci dăm la bluză purple, tutorial la skin-ul meu, deci purple și o luăm pe asta pe care o am acum și o găsiți acolo sau pe asta, da, pe asta, pantaloni purple, da, și pe ăștia sunt perfect și mi-mi vin perfect. Nu, ăștia. Și părul purple, pink, blue, pink, blue. Și tutorial și la casa mea ne luăm, nu luăm părul acesta. Pe acesta este perfect și acum o să pe luăm ceva. Oh, ce